Bună, iubite om! Astăzi vreau să împărtășesc cu tine maturitatea emoțională. Când ajungem la acea maturitate emoțională și să nu mai intrăm în reacție vis-a-vis de ceea ce spune sau cum acționează celălalt vis-a-vis de noi. Pentru că în funcție de cum se poartă celălalt, noi avem o reacție de obicei. Și în foarte multe cazuri poate fi de răzbunare, de furie, de umilire, de superioritate. Există o reacție din partea noastră. Și în momentul ăla vrem să dăm și noi cu pietre. Așa cum am primit noi piatra de la celălalt sau ne amintim pietrele pe care celălalt le-a aruncat către noi și atunci reacționăm la poveste, la toată povestea pe care noi o purtăm acolo în capul nostru, în mintea noastră, în memoria noastră și reacționăm de fapt la poveste. Și poate este doar un cuvânt, un ton, o privire și deja tot ceea ce este acumulat în poveste acolo aruncăm în celălalt. Maturitatea emoțională este în momentul în care tu știi povestea, tu știi ce s-a întâmplat, adevărul tău, știi cât de rănit ai fost, s-ar putea ca în momentul ăla să simți durerea, să simți din nou ce s-a întâmplat și cum te doare de tare și totuși să alegi să nu reacționezi. Să nu reacționezi ca și în trecut, când dădeai și tu cu pietre, când dădeai și tu cu reproșuri, când dădeai și tu cu judecată și tot timpul se întreținea acea energie între două persoane care de fapt nu duce nicăieri într-un final. Și atunci maturitatea emoțională este să ne întoarcem din nou la a fi copii care, da, nu știu, copilul nostru s-a certat cu copilul vecinului și nu mai vorbește cu el până mâine sau, nu știu, până merge în casă, mănâncă ceva și se întoarce din nou la joacă și a uitat deja. Dar noi având capacitatea, noi fiind adulți și având capacitatea de memorare mult mai mare decât a copiilor, automat noi păstrăm povestea și cum ne-am simțit când celălalt ne-a judecat, ne-a criticat, ce s-a întâmplat acolo în evenimentul respectiv. Și de aceea maturitatea este să simți că te doare, să ai încă povestea și gândurile încă să funcționeze în capul tău și totuși să alegi să faci diferit. Pentru că în momentul ăla vine o întrebare foarte profundă. Vrei să ai dreptate sau vrei să ai o relație cu persoana cealaltă? Și am să te rog să-mi răspunzi în comentarii, pentru că răspunsul la această întrebare te duce la maturitatea emoțională. Și repet, nu înseamnă că noi nu mai simțim durerea, nu înseamnă că nu mai simți judecata din partea celuilalt, sau jignirea, sau furia, sau ce o fi acolo. Nu înseamnă asta. Înseamnă că tu alegi cu bună știință, conștient, din propria conștiință divină, să răspunzi cu calm, să răspunzi după 5 minute sau 10 minute din momentul în care ai primit, de exemplu, un mesaj care te-a afectat. Și aici dau doar un exemplu. Poate fi orice alt eveniment. Poți să respiri pentru o secundă în momentul în care tu ai simțit durerea, ai simțit jignirea, ai simțit furia și să-ți pui doar întrebarea. Vreau să am dreptate sau vreau să am o relație cu celălalt? Și în momentul ăla tu ai coborât, ai schimbat, ai alchimizat energia situației respective. Ai schimbat-o din ne atacăm, ne confruntăm, dau și eu cu pietre înapoi, sau ok, vreau să am o relație cu persoana asta,
hai să fiu eu cel care am lucrat atâta cu mine, eu care am făcut atâtea cursuri, eu care am evoluat, între ghilimele. Deci, tu ai datoria să mergi în starea de calm și să răspunzi de acolo. Și acolo este maturitatea emoțională. Este foarte greu, pentru că e nevoie de practică și vor veni situații și situații tocmai pentru a practica, exact ca un mușchi care se antrenează în permanență și te vei recunoaște. Iar am dat cu pietre, iar am răspuns nu știu cum, iar am reacționat nu știu cum. Dar va veni momentul acela în care poți să te feliciți și să spui, frate, de data asta am făcut diferit. De data asta am ales să am o relație cu persoana cealaltă, nu să am dreptate. Până data viitoare, te îmbrățișez cu inima oriunde te-ai afla, iubite om.